M-am întors din cenușa istoriei, nu pentru pagini de cronică sau pentru statui. Am făcut-o pentru adevăr, pentru ca voi să știți cine am fost cu adevărat dincolo de porecla pe care mi-ați dat-o. Voi m-ați numit viteazul, văzând doar sabia și sângele de pe câmpurile de luptă. Eu m-am cunoscut ca omul care a înțeles că 3 țări surori, despărțite de munți și de trădări, puteau fi, măcar o clipă, una singură. Eu sunt Mihai, domn al țării românești, apoi al Ardealului și apoi al Moldovei. Domn între 1593 și 1601. Mi-am slujit țara doar 8 ani, dar în acei 8 ani am făcut ceea ce alții n-au reușit în veacuri. Am purtat 10 de bătălii. Am unit pentru prima dată cele 3 țări românești sub o singură coroană. Nu doar pentru mine, ci pentru ca oamenii de pe aceste pământuri să știe, măcar o clipă, ce înseamnă să fie un singur neam sub un singur stăpân. Dar dincolo de cronici și de coroana pe care am purtat-o preț de câteva luni, se ascunde un om care a plătit fiecare victorie cu o trădare și fiecare alianță cu umilință. Nu m-am născut domn, m-am născut într-o lume în care sângele domnesc se punea la îndoială, iar tronul se cumpăra cu aur turcesc. M-am născut în anul 1558, la Floci, lângă București. Tatăl meu, Pătrașcu cel Bun, a fost domn al țării românești, dar eu am fost fiul nelegitim, născut din legătura sa cu Teodora, o femeie din neamul Cantacuzinilor, dar și asta mi-a fost contestat de-a lungul timpului. Un fiu de domn, dar fără dreptul nefăgăduit la tron, pentru că și până atunci, și de atunci până astăzi, și astăzi inclusiv toată lumea a căutat același răspuns. Ce sânge îmi curge prin vene și ce os domnesc îmi zace în corp, descendența și rădăcinile mele. Nu voi oferi satisfacție nimănui cu aceste fleacuri, pentru că scopul meu, idealul și visul a fost mult mai important. Mi-am dorit și am demonstrat că este posibil ca toate țările pentru care strămoșii mei, strămoșii noștri, Iancu în Transilvania, Țepeș în țara românească, Ștefan în Moldova și toți eroii țărilor românești să strângă mâinile sub același drapel. Am învățat în modul cel mai dur că de nu ești tu cel care lovește primul, vei fi primul care piere. Am crescut știind că numele meu era pus sub semnul întrebării de boierii care nu mă voiau aproape de scaunul domnesc. Am slujit ca ban al Craiovei, am umblat prin curțile altor domni, am învățat răbdarea și am învățat să aștept. Și la fel ca alții înaintea mea, am ajuns la poarta otomană în Istanbul cu aur împrumutat de la creditorii levantini și cu promisiuni pentru a cumpăra ceea ce sângele meu singur nu-mi putea garanta. În septembrie 1593, sultanul Murad al III-lea m-a numit domn al țării românești. Dar un tron cumpărat cu aur turcesc e un tron cu lanț în jurul gâtului. Datoriile către cămătarii turci și greci erau uriașe, iar dobânzile creșteau ca o boală fără leac. Am înțeles repede că nu puteam domni îngenunchiat la nesfârșit. Așa că, în primii ani, nu am pregătit doar armate, am pregătit o răzbunare, un plan. Am aderat în taină la Liga Sfântă, alianța creștină împotriva turcilor, alături de împăratul Rudolf al II-lea al Habsburgilor, alături de Aron Vodă al Moldovei și de Sigismund Bathory al Ardealului. Nu pentru glorie personală, am făcut-o pentru ca țara mea să nu mai fie doar o pungă de bani pentru Istanbul. În noaptea de 13 spre 14 noiembrie 1594 am dat semnalul. Am chemat la mine, sub pretextul plății datoriilor, pe cămătarii și negustorii turci din București și acolo, în casele lor, i-am pus pe toți sub sabie. Vestea s-a răspândit ca focul. Am ucis garnizoanelor turci din toată țara, de la Hârșova la Călăraș, de la Brăila la Silistra. Sultanul a înțeles că nu mai avea de-a face cu un vasal supus, ci cu un dușman. Răspunsul turcesc nu a întârziat. În vara anului 1595, marele vizir Sinan Pașa a pornit spre țara românească cu o armată uriașă, peste 100.000 de oameni cu tunuri, cu un pod de vase, peste Dunăre la Giurgiu. Eu aveam doar în jur de 10-16.000 de oameni, ajutați de câteva mii de secui și ardeleni trimiși de Bathory.
Nu am așteptat să fiu strivit la porțile Bucureștiului. Am ales locul de luptă, Călugăreni, o zonă mlăștinoasă, cu un pod îngust peste râul Neajlov, unde numărul lor uriaș nu-și putea arăta forța. Pe 23 august 1595, la Călugăreni, i-am lăsat să treacă podul, apoi i-am lovit din flancuri și din față totodată. Lupta a fost cumplită. Am luptat eu însumi în prima linie, cu sabia în mână printre ai mei. I-am zdrobit avangarda otomană. L-am rănit chiar și pe Sinan Pașa, care a căzut de pe cală mlaștină și a fost salvat cu greu de ai lui. A fost o victorie tactică strălucită, dar nu aveam oamenii necesari să opresc restul armatei uriașe care venea din urmă. Așa că m-am retras, ordonat spre munți, așteptând întăririle lui Sigismund Batory. Turcii au ocupat Bucureștiul și Târgoviște, dar nu au găsit decât cenușă și pustiu, pentru că poruncisem retragerea populației și arderea a tot ce ar fi putut fi de folos. În toamna aceluiași an, întărit cu oastea ardeleană, m-am întors și am alungat pe turci înapoi peste Dunăre, recucerind Târgoviștea, Bucureștiul și Giurgiu. Anii care au urmat au fost un joc neîncetat de alianțe, umilințe și socoteli reci. Am jurat credință împăratului Rudolf al II-lea pentru sprijin și bani. Am jurat formal și supunerea față de Sigismund Batory al Ardealului, cel care mă privea mereu ca pe un vasal, nu ca pe un egal. M-am plecat când a trebuit, ca să nu pierd tot ce câștigasem cu sânge, nu din slăbiciune, din socoteală, pentru că un domn mort nu mai poate schimba nimic. Ardealul avea propriile frământări. Sigismund Batory a renunțat la tron, l-a lăsat vărului său, Andrei Batory, un cardinal care s-a apropiat periculos de Polonia și de dușmanii mei. Nu puteam accepta un Ardeal ostil chiar la granița țării românești. Așa că, în octombrie 1599, am intrat în Ardeal cu oastea mea. Pe 28 octombrie 1599, la Schellimber, lângă Sibiu, am înfruntat oastea lui Andrei Batory, formată mai ales din unguri și secui. I-am zdrobit. Andrei Batory a fugit spre munți, spre secui, dar a fost prins la Saint-Dominic și ucis de către aceștia câteva zile mai târziu, pentru că îl urau profund din cauza pierderii privilegiilor lor istorice și a opresiunii anterioare din partea familiei sale. Pe 1 noiembrie 1599 am intrat în Alba Iulia ca stăpân al Ardealului. Nu un cuceritor care jefuiește, ci ca domn care vrea să păstreze legile locului, obiceiurile lor și să prospere împreună cu ei. Am cerut doar un singur lucru: loialitate. Dar visul meu nu se oprea acolo. Mai rămânea Moldova, țara de la miază noapte, unde domnea atunci Ieremia Movilă, sprijinit de Polonia. În mai 1600 am traversat Carpații Orientali prin mai multe puncte: Trotuș, Oituz, Rodna, cu o armată de aproximativ 16.000 de oameni. Speriat de rapiditatea înaintării mele și abandonat de o mare parte din boierii săi, Ieremia Movil a părăsit Iașiul fără să mai dea o bătălie decisivă. S-a refugiat în cetatea Hotin, puternic fortificată, iar ulterior a trecut în Polonia. Am intrat triumfător în capitala Moldovei, Iași, unde am fost primit ca domnitor. Pentru prima dată în istorie, un singur om domnea peste țara românească, Ardeal și Moldova. M-am numit atunci în actele mele eu, Mihail Voievod, din mila lui Dumnezeu, domn al țării românești și al Ardealului și a toată țara Moldovei. Nu a fost doar un titlu, a fost pentru câteva luni un vis împlinit: hotarele celor 3 țări românești sub o singură sabie. Nu a dăinuit veacuri, dar a demonstrat că este posibil, oferi gustul dulce al independenței și viitorilor domni. Iar acum, prin întoarcerea mea, văd că s-a realizat. România. Mă pot odihni în pace. Însă o coroană atât de mare atrăgea dușmani și mai mari. Nobilimea ardeleană nu m-a acceptat niciodată cu adevărat ca stăpân. Mă vedeau ca pe un domn străin, ortodox, printre catolicii și protestanții lor. Împăratul Rudolf al II-lea, aliatul meu de ieri, s-a temut de puterea mea și l-a trimis pe propriul său general, Giurgiu Basta, împotriva mea. În septembrie 1600, la Mirăslău,
Oastea mea, slăbită de trădările nobililor ardeleni și de o epidemie care măcinase rândurile oamenilor mei, a fost înfrântă de coaliția dintre Basta și nobilimea ardeleană răsculată. Am pierdut Ardealul la fel de repede cum îl câștigasem. Mai mult decât atât, la scurt timp, Ian Zamoyski a trecut Nistrul în fruntea unei armate poloneze mari, sprijinită de cazaci și de boierii moldoveni fideli movileștilor. Am încercat să opresc înaintarea polonezilor spre țara românească, însă în confruntările succesive de pe Valea Teleajinului, la Teișan și Bucov, sorții bătăriei au fost favorabili polonezilor. Ieremia Movilă a recuperat scaunul domnesc din Iași chiar în aceeași lună, septembrie 1600. Iar polonezii nu s-au oprit acolo, au intrat în Muntenia, țara mea, și l-au pus pe tron pe fratele lui Ieremia, Simeon Movilă, obligându-mă să mă retrag spre Transilvania pentru a căuta sprijin imperial. Un domn fără țară și un om înfrânt în suflet. Nu m-am ascuns și nu am renunțat. Am plecat la Praga, la curtea împăratului Rudolf al II-lea, să-mi cer dreptatea și sprijinul. Om în fața omului, fără sabie, doar cu vorba și cu dovada credinței mele față de Liga Sfântă. L-am convins. Rudolf a înțeles că Basta și nobilii ardeleni deveniseră o problemă mai mare decât mine și m-a trimis înapoi în Ardeal, chiar alături de Basta, ca aliați la nevoie. Pe 3 august 1601, la Guru Slău, alături de oastea imperială a lui Basta, am înfruntat din nou oastea lui Sigismund Batory, revenind să-și ceară tronul. Am câștigat. Ardealul era, încă o dată, la picioarele mele, dar victoria aceasta avea să fie ultima. Basta mă privea acum nu ca pe un aliat, ci ca pe un rival prea puternic, prea iubit de oamenii lui, prea periculos pentru planurile Habsburgilor. În august 1601, în tabăra de lângă câmpia Turzii, mercenarii valoni a lui Basta au venit la cortul meu. Nu am fost ucis pe câmpul de luptă, cu sabia în mână, așa cum aș fi așteptat după atâtea bătălii. Am fost ucis prin trădare, în propria tabără, de oamenii celui pe care îl credeam, măcar pentru o clipă, aliat. M-au decapitat. Capul meu a fost dus la Viena ca trofeu. Trupul a rămas în Ardeal. Ani mai târziu, rămășițele mele au fost adunate și duse la mănăstirea Dealu, lângă Târgoviște, unde se odihnesc și astăzi, sub o simplă piatră. O domnie de doar 8 ani, dar în acei 8 ani am unit, pentru prima dată, ceea ce veacuri de granițe și de trădări despărțiseră. Am știut când să lupt, am știut și când să mă plec, ca să pot lupta din nou, pentru că nu doar sabia ține o țară, ci și răbdarea de a aștepta momentul potrivit. Am fost dur, am pedepsit trădarea, chiar dacă nu am reușit mereu să o opresc. Am fost și om, nu doar domn, atunci când a trebuit. Dar niciodată nu am renunțat la visul acela. 3 țări, un singur neam, o singură coroană. Acum să-mi răspundeți voi, a contat așa mult până la urmă osul domnesc sau descendența? Am fost un vizionar într-o perioadă nepotrivită pentru a reuși să mențin un vis pe hartă, dar am creat o viziune, am deschis orizonturi care au dus în cele din urmă la România. Istoria m-a păstrat de viteazul, dar eu am fost Mihai, iar aceasta este povestea mea. Rămâi aproape de vocea din mormânt, deschide ochii, readuce suflete pierdute și neînțelese și dezgroapă mistere.